Lumea au interes. Au interes de a-și schimba viața, de a-și schimba comportamentul, de a-și ușura viața lor zi cu zi. Totuși am înțeles că trebuie să ținem la sănătatea noastră și alimentele sunt și acele care ne mențin, dar și acele care câteodată ne provoacă ele singuri durere. Am înțeles să fim o leacă mai respectuoasă față de noi. Învățăm pe participanții la ședințele noastre cum să-și autogestioneze bolile cronice, adică cum să le controleze într-un fel. Facem câte un plan de acțiuni și mă bucur că absolut toate participantele realizează obiectivele, planurile cu succes și vin mulțumite, pline de entuziasm. Am făcut plimbări cu o doamnă, Sara, înainte de somn, mergem tocmai pe baltă. Acasă avem așa un paneraș din lozi frumos făcut, era plin cu dulciuri. Și mi-am luat angajament ca eu să renunț la aceste dulciuri. Vă imaginați cât de greu. Nu pricepeți, am ascuns, dar tot îmblam și căutam. Și abia de luni am pus acest proiect și abia tocmai vineri am renunțat total. Dacă acest seminariu s-ar fi petrecut cu 10 ani în urmă, eu m-aș fi simțit încă mai în forță. Poate încă aș fi continuat să lucrez. Astăzi, la ultima ședință, vorbim de lecțiile care le mai avem de citit și facem plan de acțiuni pe următoarele 3-6 luni de zile. Și la 6 luni să vedem care sunt succesele.